Salutare, mă, și bine am venit la un nou episod de Pet Simulator X. Astăzi o să vorbim despre închiderea acestui joc. Din păcate, da, este cam adevărat și după cum toată lumea știe că în ultima perioadă de timp se vorbește foarte, foarte mult de noul Pet Simulator care trebuie să apară, iar acesta ar putea să dispară cât de curând, nu știu când. Dar am niște chestii pentru voi pregătite astăzi care s-ar putea să ne dea un indiciu când ar dispărea jocul. Dar înainte de asta, vreți să primiți un huge gratis? Tot ce trebuie să faceți este să apăsați butonul de like, să vă lăsați numele vostru de pe Roblox în comentarii alături de parola pe care o spunem undeva prin video. Așa că uitați-vă până la final ca să nu ratați nimic. Bun, și ce am găsit eu așa puțin despre joc? În primul rând, dacă ați văzut voi acum câteva zile, Pet Simulator și-a schimbat iconița cu aceasta. Ce înseamnă chestia asta? Păi, dacă cineva se joacă de mai mult timp și știe de la Pet Simulator 1 sau Pet Simulator 2 sau 4 sau așa, când a fost momentul ca ei să încheie cumva jocul ăsta, au făcut-o cumva mysterious. Nu neapărat cum au făcut acum cu acest semn de întrebare, dar a fost ceva mai mysterious. Iar acum, apărând semnul ăsta al întrebării, nu știu ce să zic. E finalul? Nu e finalul? Mai avem din Pet Simulator X? Nu mai avem? Chiar nu știu ce se poate întâmpla. În schimb, am găsit eu, dacă ne uităm aici, pe Twitter-ul lui Preston, a postat acest nouă. Și chestia este că nu l-a postat o singură dată, l-a postat de două ori, l-a mai postat o dată aici jos. Prima dată a fost aici, pe 26 iunie, iar apoi a postat încă o dată pe 7 iulie. Din primul, ne putem da seama că n-au fost 9 zile, fiindcă de pe 26 până pe 7 și noi acum suntem pe 19, au trecut mult mai mult de 9 zile. Acum, singura chestie posibilă, din punctul meu de vedere, ar fi luna a noua. Iar ce am căutat eu frumos pe calendar aici, dacă mergem în septembrie, avem aproape la începutul lunii. Nu se nimerește fix cu începutul lunii, se nimerește cu a doilea, care în septembrie este luna a noua, dar avem aici 9 a noua. 9 a noua o să fie într-o sâmbătă, când ei de obicei bagă update-urile. Iar având în vedere că a postat 2 de 9, eu cred că aici, pe 9 septembrie, o să fie ceva legat de Pet Simulator. Acum, nu știu dacă o să se închidă jocul sau nu, dar cu siguranță ceva destul de mare urmează să apară. Fiindcă ce s-a întâmplat cu Pet Simulatoarele vechi, de fiecare dată când se pregăteau să apară cu ceva nou, s-au oprit din acel joc, din a mai băga update-uri în joc, a mai face nu știu ce chestii, bla bla bla, și jocurile ușor ușor, fără să vrea, au murit cum ar veni, s-au dus ușor ușor în jos. Acum, la jocul ăsta încă lucrează, încă bagă update-uri destul de constante. Dar problema cu aceste update-uri este jocul fiind atât de vechi și fiind atât de multe update-uri care s-au băgat până acum, nu prea mai sunt atât de multe idei, să zicem, originale, care dacă ar scoate ceva acum, mamă, ne-ar da peste cap. Și se face foarte mult reuse, gen se refolosesc ideile în continuu. Deja dacă ne uităm aici, sunt o grămadă de lumi băgate pe joc. Sunt o grămadă de huge-uri, sunt o grămadă de ouă, încep și cu titanicele acum, gen, jocul este plin, plin, plin deja, are mult prea multe chestii. Pe lângă toate peturile care sunt în joc, sunt și variante la peturi, că le poți face golden, că le poți face rainbow, că le poți face dark matter, după că poți să pui și enchanturi pe ele și fiecare are un enchant diferit, tot așa, gen, sunt prea, prea multe chestii deja băgate pe jocul ăsta, ca ei să mai poată să scoată ceva revoluționar, gen să ne dea pe spate, să zică, mamă, ce au făcut la joc, haide ca să ne mai jucăm, să nu știu ce. În schimb, dacă e să scoată jocul nou, pe Simulator Z,
Așa am auzit că s-ar numi. Nu știu sigur, dar așa am auzit că s-ar numi. Atât timp cât jocul e bun și chiar ar băga ceva nou, ar fi mai diferit. Adică, na, ideea de peturi tot o să rămână, că asta e numele jocului, pet simulator, trebuie să avem peturi, trebuie să avem chestii. Dar trebuie să bage ceva nou. Dacă nu, eu zic că ușor, ușor chiar o să se ducă de tot jocul ăsta, cu tot, cu lansarea noului joc. Dacă noul joc doar o să fie un fel de pet simulator X, numai că poate cu puțină grafică mai bună sau cu anumite chestii, nu o să prind. Nu o să prindă, că deja asta nu mai prinde. Dacă îl refolosești, poți să scoți al joc, nu mai merge. Și după leak-urile pe care le-am văzut pe Twitter, am văzut că sunt o grămadă de texturi refolosite. Cum ar fi dacă mergem aici jos la Exclusive Shop, toate Battle Pass-urile, de la Secret Hunter, la Octopus Eggs, la 22 de peturi, aici Mythical Hunter, Triple X, VIP, tot, o să fie și în noul pet simulator. O chestie care aș dori să se întâmple ar fi să păstrăm Game Pass-urile. Pentru cineva ca mine care a băgat o grămadă de bani în jocul ăsta ca să poată să cumpere toate Game Pass-urile, să putem face content mai tare și tot așa, eu zic că măcar atât ar putea face să ne mute Game Pass-urile de pe jocul ăsta pe jocul ăl nou. Dacă nici asta nu o să facă, cu siguranță, nu e vorba numai despre mine, sunt mii și mii de playeri care au cumpărat din Game Pass-uri, iar dacă ei o să și le piardă, din prima o să fie o mare, mare shutdown la comunitate și multă lume nu o să fie prea fericită despre chestia asta. Acum, eu nu pot să vă spun nimic concret, astea sunt chestiile pe care le-am auzit eu, leak-urile pe care le-am auzit eu, părerile pe care le am eu, singura chestie de care sunt destul de sigur este cu acea dată, de 9 septembrie. Este cea mai probabilă opțiune, având în vedere postările pe care le-a avut Preston pe Twitter și cum se nimeresc să fie dățile astea. A postat de două ori 9 septembrie, care este ziua nouă, luna nouă, pică exact într-o sâmbătă când se fac update-urile pe Pet Simulator. Acum chiar nu știu. Dar cu siguranță o să aflăm cât de curând. Eu o să stau mereu cu ochii deschiși, să zicem așa, pentru noi update-uri, pentru nouri leak, pentru noile leak-uri și tot ce mai putem găsi. Iar dacă ceva se întâmplă mai interesant, o să le acoperim imediat înainte să apară. Bun, dacă nu știați, am făcut și serverul nostru de Discord, pe care o să îl punem primul link din descriere, iar pe lângă asta, pentru cei care nu știu, miercuri, joi și vineri de la ora 7, care vine ora 9 în România, suntem live pe YouTube, unde am început să ne facem majoritatea giveaway-urilor acolo. Acum o să mai postăm și videoclipuri din când în când, ca să mai dăm câte un giveaway cu Huge, dar la fiecare live intrăm pe Roblox, pe Pet Simulator sau pe Arm Racing Simulator și dăm giveaway-uri la fiecare abonat care intră acolo, așa că nu ratați ocazia, miercuri, joi și vineri, repede pe live-uri ca să participați la giveaway-uri. Și că tot vorbim de giveaway-uri, haideți să-l dăm și pe cel de astăzi. Pe lângă asta o să lăsăm parola, care o să fie pisicuță. Parola este pisicuță. Iar trebuie să ne uităm la videoclipul de data trecută, care a fost acum ceva timp, să vedem cine a spus parola și cine este câștigătorul de azi. Bun, am intrat aici să dăm repede fetch, anything goes, include replies, nu, fără reply, ba da, și replies, cumva dacă uite cineva să spună parola, fără duplicate și haide să-i dăm, câștigătorul este din 38 de comentarii doar, Manuela Gaidos, cum faci jos de Arcade Dragon? Manuela, de ce ai comentat fără nume și parolă, că n-ai intrat în giveaway? Cum faci jos de Arcade Dragon? De Arcade Dragon faci jos de la Claw Machine-ul ăla, dar din păcate nu ai câștigat Huge-ul de astăzi, așa că mai băgăm o fisă. Vanu. Băi, nu pot să cred așa ceva. Vanu, pentru cei care nu știu, este moderatorul nostru de pe YouTube aici. Băi, cât noroc poate să aibă. A câștigat la giveaway și moderatorul. De fapt, nu a câștigat la giveaway, a câștigat fiindcă a fost foarte activ pe live-uri. Și acum ne câștigă și Huge-ul. A spus numele frumos, a spus parola, respect pentru munca depusă. Băi, Mario, ia uite aici ce noroc pe capul tău, că te-ai făcut și de un Huge, nu doar atâta.
Mergem repede la căsuță, îi băgăm numele și am zis data trecută că huge-ul de astăzi o să fie puțin mai special. Nu mai dăm un Golden Huge Hellrock, o să plece un Huge King Cobra care este 100 de miliarde. 100 de miliarde, iar la giveaway următor tot așa ceva de 100 o să dăm. Așa că ori o să plece pinguinul ăsta, ori o să plece Huge Goblinul. Deci nu uitați neapărat. În primul rând butonul de like, trebuie neapărat butonul de like, subscribe, numele vostru în comentarii de pe Roblox cu parola pe care am spus-o undeva prin video. Este gratis, numai pentru voi și avem șansa să câștigați, la fel ca și Mario, un Huge. Așa că n-aveți nimic de pierdut, n-aveți nimic de pierdut. Like, subscribe, numele în comentarii cu parola și aveți șansa la un Huge gratuit. Băi, și cam asta am fost eu. Acum chiar nu știu ce o să se întâmple cu jocul ăsta. Eu sper să primim cât mai repede niște vești mai wow, să ne dăm și noi seama ce o să se întâmple, ce nu o să se întâmple, se stinge jocul, nu se stinge jocul, apare la nou, nu apare la nou. Acum tot ce sper eu este să apară la nou și să fie blană ca să putem continua seria, dacă nu o să se ducă ușor ușor seria asta în jos din păcate, dar aia e, nu există niciun joc care să dureze pe veșnicie. Și cum am zis, ăsta am fost eu, ne vedem data viitoare, pa, pa!